revenit la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre un fenomen destul de des întâlnit, deși nu-l recunoaștem și nu-l cunoaștem, dar este foarte bine exprimat de toată zona de cinematografie la un mod absolut spectaculos. Vorbim despre mecanismul disocierii. În cinematografie, cum spuneam mai devreme, apare ilustrat foarte frumos în sindromul personalităților multiple sau personalitatea disociată. Mecanismul disocierii presupune o decuplare. Decuplare de la mine față de mine, de la mine față de mediu. În această variantă avem mai multe forme de manifestare. De la celebrul daydreaming, visul de peste zi, în care unii dintre noi se mai pierd în timp ce au activități stresante sau pur și simplu mediul nu le convine și vor să ia o pauză și fac această decuplare, această evadare în minte, până la, cum spuneam mai devreme, personalitățile multiple care presupun o destructurare atât de profundă încât se creează alter ego-uri cu structură separate între ele și diferite între ele. Ca să explic ce înseamnă disocierea, este vorba despre un mecanism de apărare prin care atunci când ne simțim copleșiți și neputincioși față de o situație periculoasă realmente, sistemul nostru neuronal intră într-o formă de înghețare. După cum știți, cele 3 răspunsuri în situații de pericol ale creierului reptilian, cum se numește cel mai uzual, sunt luptă, fugi sau îngheață. Ei bine, disocierea intră în categoria îngheață. Atunci când avem o situație extrem de presantă sau o traumă, un șoc, la care nu putem face față, sistemul nostru neuronal instinctual produce această decuplare, această înghețare. Este prima etapă înainte ca creierul să decidă dacă luptăm sau fugim. Prima dată face această analiză. Intră toți senzorii de pericol în acțiune și se produce această așteptare care are câteva secunde în care se decide dacă acționează în luptă sau în fugi. Însă, uneori rămâne doar la freeze, la înghețare. Și atunci ceea ce face este să se decupleze de mediu sau să se decupleze de factorul stresor. Personalitatea disociată, cea care vorbește de mai multe personalități, personalitățile multiple, toate într-un singur individ, a apărut și a fost identificată în cazurile de abuz extrem, abuz psihologic, abuz emoțional, abuz fizic, abuz sexual, atentarea la viață și a apărut ca un mecanism de supraviețuire. Când acest abuz este foarte sever la vârste mici, instinctual, mecanismul de protecție, de apărare al creierului a fost să creeze o altă identitate care ar face față. Tocmai de aceea filmele sunt atât de spectaculoase în care sunt prezentate variante ale aceleiași persoane. Este un eu cu minte, copil, care înghite multe probleme și multe nedreptăți. Este un eu rău care produce dreptate, care în numele dreptății face lucruri rele. Mai apare și mediatorul care este cât de cât echilibrat, iar de dragul cinematografiei mai pot să mai apară și mai multe variante. Care dintre ele ar fi mai ajutătoare pentru situația stresoare? Pentru că factorii stresori sunt diferiți de la un om la altul. Și niciodată nu există varianta în care o persoană să fie cu același răspuns față de o situație ca altă persoană. Pentru că înțelegem situațiile diferit,
le analizăm diferit, le evaluăm diferit și ca atare răspunsul pe propria personalitate, pe propria experiență de viață și pe propriul sistem de credințe și valori este diferit. Ca atare și strategiile acestea adaptative sau de răspuns de apărare sunt diferite. Este adevărat că există câteva categorii mari în care se încadrează și de aici le putem identifica, să ne dăm seama despre ce tip de apărare este vorba și la ce folosește. Pentru că întotdeauna disocierea folosește la ceva. Decuplează, cum spuneam mai devreme. Deși cazul extrem este personalitatea disociată despre care vorbeam mai devreme, încet, spre zona de normalitate, avem tot felul de situații de disociere. Putem să găsim derealizarea, care presupune o decuplare de la mediu. Am un mediu stresant, la muncă, în familie, sunt lucruri pe care nu le pot gestiona, nu știu ce să fac. Ceea ce fac este să trăiesc senzația că eu nu sunt acolo. Efectiv, mă exclud din mediu la nivel mental și nu fizic, mă exclud din mediu și mă uit de din afară, ca și cum nu sunt acolo, totul este doar un vis, nu mi se întâmplă mie ca atare, nu mă poate afecta. Un alt tip de disociere este și depersonalizarea, când mă decuplez de la mine, mă separ de mine, pentru că ceea ce în interiorul meu este mult prea dureros. Am prea multe gânduri la care nu le pot face față, am prea multe emoții și prea copleșitoare, suferința este prea mare, frica este prea mare. Și ca atare, sistemul meu psihic aduce acest mecanism de disociere ca apărare, ca metodă de gestionare pentru a preveni spargerea psihicului și intrarea în patologie, în boala psihică. Decuplarea de la propria persoană, depersonalizarea, se manifestă ca și cum am senzația că mă văd din exterior, ca și cum mă uit în oglindă, dar am impresia că nu sunt eu, că mă uit doar la un corp care nu mi-aparține. Depersonalizarea poate merge până la a anula, de exemplu, sensibilitatea tactilă. Dacă mă ciupesc sau mă ating, am senzația că nu simt. De asemenea, produce acest fenomen de numb, cum se numește în limba engleză, adică anularea emoțiilor. Frecvent, persoanele care trăiesc depersonalizarea spun că nu simt nimic, se simt goi pe interior, simt că nu au emoții. Observă că trăiesc prin mediu, că vorbesc cu oamenii, dar nu simt nimic și știu că ar trebui să simtă ceva în situațiile respective, doar că nu reușesc să simtă. Și coborând către zona de oarecare normalitate, aș putea să spun, adică mai puțin patologică și mai puțin clinică, acest daydreaming despre care vorbeam la început, adică visul reveric. Multe dintre persoanele care folosesc această strategie de obicei nu vor să iasă din acest vis reveric, pentru că îl creează tot în copilăria mică, atunci când există un abuz mai mult psihologic și mai mult emoțional decât fizic și creează o lume alternativă în care se refugiază, în care pot controla ce se întâmplă acolo, în care sentimentele de negativitate și de stimă de sine scăzută sunt contrabalansate. O lume ideală, o lume frumoasă în care oamenii se poartă frumos, în care sunt iubiți, valorizați, apreciați, așa cum au nevoie. Ei bine, la vârstă de adult, de fiecare dată când trec prin senzații sau situații similare, apelează la acest mecanism de coping, la această strategie de adaptare și intră în zona de vis reveric. Partea problematică este că la un moment dat ajunge să fie alienant, pentru că visul acesta reveric, practic, rupe legătura dintre persoană și mediu.
rulează atât de mult în minte și substituie realitatea și relațiile în mod constant și evident, astfel încât devine deficitar și devine foarte, foarte dificil să mai mențină o viață coerentă. În mod normal, disocierea apare ca un fenomen de adaptare în situațiile traumatice, puternic traumatice. Chiar dacă se țipă la un copil și am putea spune la nivel de adulți că nu este chiar așa mare lucru, că doar a țipat la el și nu l-a lovit sau nu i-a produs o traumă severă, un șoc cu amenințarea vieții, pentru un copil poate fi suficient de dramatic și suficient de anxiogen cât să creeze această disociere. Odată creată, disocierea ea nu dispare de la sine, se va reîntâlni cu ea de fiecare dată când va auzi pe cineva țipând, nu chiar neapărat la propria persoană. Dacă alte două persoane țipă în aceeași cameră sau într-o cameră alăturată, se trezește aceeași stare, același mecanism de apărare. Pentru că sistemul psihic învață din experiențele pe care le avem, dar nu poate disocia, nu poate separa între ele. Sistemul psihic, deși se maturizează și cu cât există mai multă experiență de viață, cu atât învață mai mult. Nu poate diferenția în mod real, așa cum o facem într-o analiză, între trecut, prezent și viitor. Tocmai de aceea, anxietatea poate să dobândească un control foarte puternic asupra individului, chiar dacă anxietatea este o proiecție în viitor și nu se întâmplă în prezent, dar poate crea stări anxiogene în prezent, la fel cum trauma din trecut poate părea extrem de reală în prezent doar pentru că ceva seamănă cu ceea ce s-a întâmplat atunci. Tocmai de aceea, în general, când vorbim despre o traumă, vorbim despre ceva care a impactat și a modificat cursul înțelegerii evenimentelor și modalitatea de răspuns. Tocmai de aceea, orice poate deveni o traumă atât timp cât șochează și modifică răspunsul la comportament. Este motivul pentru care s-a schimbat principiul educației din a educa prin frică, așa cum era acum 30, 40, 50 de ani, în educarea pozitivă prin vorbă bună, înțelegere și stimularea stimei de sine, pentru a evita producerea de traume sau cel puțin pentru a controla cât mai mult posibil o dezvoltare armonioasă. Pentru că disocierea este un fenomen pe cât de adaptativ și de salvator în anumite situații, cum este, de exemplu, în cazul victimelor abuzului sexual, al violurilor, care fac această depersonalizare și derealizare pentru a putea supraviețui violului, agresiunii sexuale. Se întâmplă de asemenea în cazul prostituției. Femeile, și nu numai femeile, și bărbații care au trăit traume sexuale în copilărie sau în copilăria timpurie, când au fost un pic mai măricei în perioada de adolescență, au suferit traume de abuz sexual. Ulterior, ceea ce fac este să introducă această traumă prin disociere în experiența lor de viață și să o reproducă în acest demers al prostituției. Pentru că știu că au fost foarte multe discuții vis-a-vis de ce anumite persoane se prostituează și pot să se prostitueze. Ei bine, din cauza acestui fenomen al disocierii și al derealizării, al depersonalizării. Tocmai de aceea și atragem atenția asupra disocierii, pentru că nici visul reveric, nici depersonalizarea, nici derealizarea nu ajută. Sunt mecanisme spontane, dramatice, aș putea spune, datorită amplitudinii lor, adică decuplează complet de la viață ca să protejeze. Ceea ce fac este să funcționeze pe moment, însă dacă validăm funcționarea pe moment, adică spunem, da, am făcut asta și m-am simțit mult mai bine,
Asta înseamnă că și data viitoare vom face la fel, ceea ce înseamnă că nu mai avem strategii de adaptare în mod real și ceea ce facem este să perpetuăm aceste mecanisme de disociere. Într-un caz extrem se pot duce până la crearea de identități separate. Pe de altă parte, nu pot exista doi oameni într-un om, pentru că chiar și atunci tulburările care apar odată cu asocierea pot fi și amnezia. Uit cine sunt, uit cum mă cheamă, uit ce identitate am, uit evenimente din viața mea. Este asocierea care se face deseori în situațiile de stres post-traumatic, identificat clinic, în care amnezia este frecventă. Frica a fost atât de mare încât s-a șters amintirea evenimentului traumatic. Și, în general, persoanele care suferă de abuz, indiferent de care tip de abuz, veți observa că nu au exact acele amintiri care au provocat abuzul, pentru că este tendința psihicului de a șterge. Șterg ce-mi face rău, păstrez numai ce mă ajută să merg mai departe. Însă asta nu înseamnă că nu s-a întâmplat. Și dacă pur și simplu nu-și aduce aminte, cognitiv, printr-un efort conștient, să spunem, inconștientul și subconștientul înmagazinează aceste experiențe, înmagazinează aceste trăiri, înmagazinează și frica și mecanismul de apărare. Ca atare, fără alegerea persoanei, se va trezi că se disociază în evenimente care seamănă sau duc cu gândul acolo, deși nu-și dă seama de acest lucru. Acesta este pericolul real, pentru că, după cum spuneam mai devreme, atunci când validăm un mecanism de apărare, ceea ce face este să se generalizeze. Generalizându-se, intruzează dinamica normală a vieții și automat alienează, ducând către o zonă de patologie. Disocierea se întâlnește destul de des, deși poate nu ne dăm seama, dar se întâlnește foarte des. Ceea ce trebuie să facem este să încercăm în mod permanent să fim în contact cu noi. Chiar dacă asumarea unei vieți sună cumva dramatic și poate desperiat, în realitate este eliberatoare, pentru că în realitate doar prezentul îl putem controla, nu trecutul și nu viitorul. Nu negăm lucrurile care ni s-au întâmplat în trecut pentru că fac parte din viața noastră, dar putem să le dăm un sens. Chiar dacă au fost lucruri rele, chiar dacă au fost traume, întotdeauna există partea supraviețuitoare din creier și din personalitate care creează un continuum, creează un viitor bazat pe alte principii decât cele care au condus la traumă și la evenimente negative. Tocmai de aceea nu ne ferim de trecut, la fel cum nu ne ferim de viitor. Și tot ce putem controla este prezentul, dar în prezent avem putere și asupra trecutului și asupra viitorului, cu o singură condiție: să rămânem conștienți și în contact cu noi, ca să știm ce avem nevoie în mod real și să nu mai fie nevoie să ne decuplăm de la noi și de la realitate pentru a dobândi o viață în mod normal și în mod autentic. Esența este autenticitatea. Avem nevoie să trăim în pielea noastră, cum se spune, și avem nevoie să trăim așa cum simțim și cum gândim și nu trebuie să fim altcineva. Ca atare, toate lucrurile pe care nu le-am putut gestiona atunci, le vom gestiona acum și de acum în viitor. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.